și dacă... Vreau să fiu. Hai! Hai! Bine, mă pe YouTube. Băi, trebuie și genocrațiunile să le sparg pe păzi. Doi! Vreau să fiu. Trei! Hai că le facem mai bine ca voi să mă chiar. A trecut un an de la ultimul Crăciun în doi, parcă ieri se întâmpla, eram amândoi. Foști de mea ne bat în geam, toată noaptea până-n zor. Azi plâng că nu te mai am, nici de sărbători. Să-l pe 8 acum! Vreau să știi, te aștept cu drag, la mine în prag. Mai om n-a fost ăsta.